Și salutare tuturor, sunt alături cu Cafi și cu, bineînțeles, cu Bubu. Facem un videoclip pe Brawl Stars. Asta jucăm pe două. Uite, de asta am scris. Sunt alături de ca să-mi scrie. Lasă. Nu mai vorbești pe învățit. Time to seal the deal. Da, sunt complet. Da, zice pe Așa, acum așteptăm să ne bagi odată în meci. Ai puține trofee tu. Pe ăsta, Try some care snake joacă oil cu Byron. da, normal fac puțin copii. La mine și eu. E bunii. Dau doar o dată, ca să știi. Try some snake oil. De ce îmi faci când dai viață? Deci îmi place Biron. Hai, nu acolo, nu acolo, nu acolo. Asta să văd cine e. Bă, la despertare de e bun, e bun. E bună că Dar nici mi-a dat timp să mă omoră. Și am întrebat. e bine mă ducem pe Jenny. La meniu. La tot pe Angelo. Iau Angelo. Ia, ce vrea pe Angelo. Easy. Let's go. La fel de 600 trofee. Am pierdut cu Mario. Îl știți pe Mario. Da, ăla face troll. Time to move to Face the troll boot box. mereu. Când vreau să fac Trofee. așa e adevărat. Stai, pe mine e și o car. Ca în gadget de sărit. Dau cu inima. Știi că eu pot să dau de patrol? Pentru că am... Bă, dacă nu știu. Dau cu inima. Gotta flex. Box goes boom. Nu fac, nu știu. Nu știu, mi-a dat gadgetul singur. Boom box, baby. Ia și tu gadgetul ăsta, domnule. Că cineva vine după mine. Stop. E Lili acolo. Okay, you got skills. De la 600 It's time to level la up. 578. 722. It's time to Stai, level 1, up. 2, Pain. ia-ți-l. Certified lifesaver. Eu nu vreau să pierd pe... Și că pe Max Infinit, de fapt, nu îl cheamă Max Infinit. Game on. Îl cheamă Max, dar nu îl cheamă Infinit. Îl cheamă altcumva, am uitat. Eu știi de cine fug, nu? Da, You just wouldn't The listen. Kid. Gata. Sare te-a omorât. Dacă mai are și un scăr. Nu
Uite-mă, uite-mă. I'm a cool cat. Am Bă, da, fugi. Fugi, tu când ai 5 power. Măcar eu mă. Bă, noi Imediat. noi am fost locul 2, cum suntem locul 3? Nu mi-a dat plus 0 trofee. Păi am văzut că întâi tu ai murit, după aia It's ea. time to level up. Că ea după aia s-a făcut cu tău. It's time to level up. Da, am murit amândoi deodată. Nu mi-a dat plus 3 trofee. Nu mi-a dat 0 trofee. Da, să fi. E mai bine dacă să pierd. Time to move Cât to aveam, the mă, pe Brock? box groove. 70 și 8. la fel. Dar de ce mereu pică cu numai cu Bibi? Dacă mi-au eu Bibi, nimeni nu-i cu Bibi. Tot e cu Brock. You just wouldn't listen. Când vin. Big Caca. Big box. Big box. Big box. Just Big box. wouldn't listen to the boombox groove. Vreau să vă spun baculan. Poveste. Deci o doamnă care este You just Mi-am wouldn't dat listen. gadgeturile să iau alea 2 power. vreau să vă spun Da, Desi, bă, Desi. vreau să vă spun o poveste despre doamnă care este Da, Desi, mai bine o rămâne aici. Ca să-mi fac superul și atunci. dar dacă vine Bibi Denita, dacă vine Bibi, ce? The box goes. Asta, Marico! uite-mă, Got skills. Uite, bă, are, eu jucă asta, cum o cheamă pe urâta aia, Nita. Iarăși loc 3 4 minus 5 trofee. mamă, eu am un spray gratis, atâta mai întâmplă, un spray gratis. Cum limită? Eu am De la misiuni. Eu am luat amândouă spray-urile. Got wrecked. Eu am luat toate cele 2 spray-uri. Bă, hai să jucăm pe altceva. Pe cocul pe vreau, bă. Nu pe head și nu pe gen grab. It's go time. Gotta get that loot. Too pretty for pain. Ești repede, ești repede, ești repede. Așa. Mi-am schimbat Watch out. degetul. Here I come. De ce? Că era de la... Era degetul ăla. Care puteai să spargi pereții. Și acum l-am spart. Și acum dacă tu ești aici și el e în bușor, la ce vrei? Ce faci? Și are unul viață, ce faci? For real? Mă omor? Da, mâncat un cot să-i dai și deget. Man, got nerve. Da, mă, că fie foarte lângă mine. Adevărat. Nu știu gestia asta noastră. Și-am dat și două și pot degeaba. Vreau să vă spun pierdă, nu ai de sau la gestia. Și de false. Și bravo și Jessie. Jessie! De ce pierdem noi trofee? Uite aici motivul cine a rămas ultimul meci.
Eu... Ăla cum îl cheamă? Ăla de care și 3 braule, cam cum îl cheamă. Nu mă, acolo ți are 3 brawleri și coși de ei. Da, duel. La duel. Băiete, bă! Pierdem noi. Da, nu știu cum a omorât Piper, că nici nu i s-a văzut glonțul. Dacă mi-a luat Piper, pare că Să-mi joacă... bat piciorul, că Piper aia spamează. Da, nu mi-a luat Piper, mă. Sugar and spice. Bă, am făcut de la 700 cu 4 copi. Că vreau să fac 700. Și eu pe Brock de la... Și am ajuns la atâtea trofee. Eu am ajuns de la 78 la 67. Give me Și din cauza lui Mario și din cauza lui Jesse. Puteți? Era nu, m-a omorât și mai rămas doar cu Dorin, nu mai avea niciun brawler, doar... Mă schimb pe el. Eu o să-mi iau. De la 0. 78. 70. spice. Dacă al rece nu există. Hai seamă, Ceres. De la 78 e și mai aproape. Aoleu. Să-mi bat piciorul. Uite. Spamezi. Spamează. Vezi că spamează? Nu spamează. Și de ce îmi dai hit-urile când eu n-aveam de câte ea? Uite, bă. Piper la 10 metri de mine și mă omoară la 10 metri de mine. Vezi că ai sărit bine, hai să-mi se arăi. Dar a atins bomba. Piper, dă-i pe fugi! De ce nu dai pe Piper? Puteai să omori pe Piper, de ce nu? Dar puteai să dai, dar-ai sărit. Stătea pe loc și puteai să-i dai. You looking at me? Oh, my star. Nu-mi dă superul. Nu-mi dă superul. E drăguța mea. Mie nu-mi dă superul. Măcar mai știu că fac videoclip. Sigur. Olo, nu știu să mă fac un videoclip. Nu știu. Atât în perete. Tot am unul. Sugar and spice. Nu mă, nu la Rico. La Piper i-a dat în perete și te-a omorât. Și cam atât a fost cu videoclipul. Watch out! Here I Pa, come! pa.